Aceea este lumea, de-o sfărâm e sfărâmată, desfărâm pe vecie acest idol de lut, eterna pace întinde imperiul ei mut și soarele pe ceruri se închide ca o rană ce arde în universul bolnav de viața vană. Și marea tace înceată, cântau strigoi, mișcare, o noapte condensată în veci nepieritoare, ca noaptea din sicriuri, din groapă, din caverne, povestea liniștită a morții cei eterne. Nu vezi că, deși chipul-mi arată a fi de gheață, un vis al meu căldura-i, lumina și viața? V-am înșelat, nemernici, v-am închegat în vreme, v-am aruncat în viața, plecați sub anateme, să vă urâți din leagăn, să vă omorâți în vain, v-am semănat în spațiu pe voi, sămânța Cain. Să curăț am vrut sânul-mi de tot ce-i crud, spurcat, și pentru voi anume creiai al vieții iad, și să vă înșele veșnic l-am îmbrăcat frumos, cu nopți senine în stele, cu soare auros. În sâmburii durerii eu pus-am fericire, în vicii am pus miere și în păcat zâmbire. Tot ce aspirați în lume, toate au aceleași fine. În mantie de rege m-am îmbrăcat pe mine și de vă întindeți mâna după a mea umbra vară, las mantia să-mi cadă și mă revedeți iară. Coroana, aur, glorii, cântare și comori, istorie și nume, iubire și onori, sunt basmele ce înconjuri râzând de chipul meu. Atingeți-le numai și veți vedea că-s eu. Din frazele istoriei mirosul meu va atinge. Am zugrăvit în ochiți semănături de stele, moarte și nemurire sunt numai umbrea mele. Ca să vă înșel privirea, am născocit eu timpul, el vă arată iadul, imperiul, Olimpul, și cu mândrie poartă a veșniciei mască, când mama lui e o clipă, care când sta să-l nască, îl și ucide. Totuși, în clipa suspendată, dacă din noaptea eternă o ființă se arată, el vede cer și stele, oceanul, universul. El nu-mi zărește ochii, el nu-mi aude mersul, cel sperie trecutul gigant cu visuri sumbre. Viitorul gol, nimica și umbra unei umbre, a clipelor cadavre din cărți el stă să adune, în petice de vreme cătând înțelepciune. Ce înțeles au ele? Ce este a lor fire? Nimicnicie? Umbre? Mizerie? Pieire? Nu vrei să asculți de mine? Nu știi să asculți? Mi-e milă! Nu este dat ca omul cel muritor în silă să poarte în a lui suflet confesia cumplită,
să ducă în piept durerea aceea ce merită, a fost ca să o poarte o omenire toată. Prea grea e pentru un om, ea trebuie sfărmată în mii bucăți ca astfel să o puteți purta. Nefericite, iată confesiunea mea.